Adepții mișcării Noua Dreaptă din întreaga țară s-au întâlnit în centrul orașului Sfântul Gheorghe, în urma unor apeluri lansate pe internet. Cei aproximativ 200 de membri ai organizației au participat după sosirea în oraș la slujba religioasă oficiată la Catedrala Sfântul Gheorghe. Noua Dreaptă nu organizează astăzi în Sfântul Gheorghe o manifestare aparte, distinctă sau proprie. V-ați adunat, deci aveți un program. Da, participăm la manifestările oficiale ocazionate de sărbătorirea Zilei Naționale a României 1 decembrie. Am considerat că e un punct mai cald pentru manifestarea acestui patriotism național. Reprezentanții organizației maghiare Mișcarea Tinerilor din cele 64 de comitate i-au întâmpinat pe cei de la Noua Dreaptă la ieșirea din catedrală cu scandări separatiste în limba maghiară. Nem azért jöttünk ide, mert ugye december 1, hogy ünnepeljük, korán sem. Nu am venit la Sfântul Gheorghe să sărbătorim 1 decembrie, ci pentru manifestările organizate de Noua Dreaptă, ale cărei prime două revendicări sunt să-i scoată pe maghiari din țară și faptul că ținutul secuiesc este pământ românesc. És ezt provokációnak vesszük, és Mi csak ide jöttünk, hogy mutassuk magunkat, és lássak, hogy van ellenállás. Am venit să ne facem văzuți, să se știe că există și o mișcare de opoziție față de Noua Dreaptă. Falak mögött is hallgat. Ellenállás mire? Ellenállás? Most akkor jássuk úgy, hogy Noua Dreaptă ellen. După depunerea unei coroane la statuia lui Mihai Viteazul, în cadrul ceremoniei oficiale de 1 decembrie, adepții Noii Drepte s-au îmbarcat în mașini și au pornit în liniște spre Brașov. Noua Dreaptă a fost înființată în 2000, are filiale în toate zonele istorice ale țării și se revendică drept o mișcare de avertizare asupra pericolelor antiromânești. Mișcarea tinerilor din cele 64 de comunitate a fost înființată în 2001 în Ungaria și are ca scop declarat obținerea autonomiei maghiarilor din bazinul carpatic.